A venit toamna și noi continuăm discuțiile interesante cu oameni care lucrează la Assist. Astăzi vorbesc cu Remus. Salut! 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 Cum se vede toamna prin ochii unui designer? Zi-mi ceva despre tine. Salut! Eu sunt Remus, am 27 de ani, lucrez în Assist de aproximativ 5 ani. Sunt de origine din Botoșani, am făcut liceul acolo, liceul de matematică informatică, adică cam asta e background-ul. Am văzut că acolo pe titlul tău scrie Head of Design Department, Da. ceea ce înseamnă că ai niște lucruri serioase de făcut, niște oameni peste care să conduci și implicit niște oameni care să-i dirigezi într-o direcție bună. Tocmai de asta îmi place foarte mult la Assist, că este un mediu de lucru foarte dinamic, că am o echipă cu care pot lucra, o echipă de încredere, pe care mă pot baza de fiecare dată când am o problemă. Ce fel de oameni lucrează într-un departament de genul acesta de design? Ei sunt oameni pasionați, sunt oameni cărora le place să lucreze în echipă. Comunicarea joacă un rol foarte important în echipa noastră și cred că peste tot. Spuneai că ai 5 ani de când Da. lucrezi la Assist. Cum ai ajuns să lucrezi la Assist? Păi, am început printr-un internship, a fost prin intermediul unei organizații de voluntariat, și anume ISEC. Poate că ai auzit și tu. Am auzit. Da, am avut o perioadă de internship de, cred că 3 luni atunci. A fost destul de interesant, cred că soarta, norocul a jucat un rol foarte important în toată treaba asta, deoarece am venit la Assist, cred că și momentul a fost foarte oportun atunci, pentru că am început pe departamentul de gaming și anume am lucrat atunci la un mini-joculeț pe care l-am făcut noi în perioada aia de internship. Și eu m-am ocupat în principiu de partea vizuală a jocului respectiv. Nu pot să zic că știam prea multe despre ceea ce înseamnă design, user experience și așa mai departe. Erai la ESEC, deci aveai Da. o înclinație ușoară înspre partea antreprenorială. să Da, spun da, așa. da, într-un mai mult sau mai puțin, da. Cum ar trebui să fie o persoană care lucrează pe design la Assist? De acum, dacă tot ai ajuns Head of Design Department, înseamnă că ai o idee destul de bună creată despre profilul unei astfel de persoane. Da, cum am mai precizat, este foarte important ca persoana respectivă să fie pasionată de ceea ce face. Pentru că noi de fiecare dată venim cu drag la birou, venim cu drag să ne întâlnim cu ceilalți colegi și să lucrăm împreună. Alte lucruri, cred că persoana respectivă ar trebui să aibă așa o înclinație și un ochi spre detalii, să poată vedea anumite lucruri pe care alte persoane nu Le omit. Exact. Și un alt lucru foarte important pe care am putut să-l observ pe toată perioada asta care am lucrat la Assist, perseverența. Să fii perseverent în ceea ce faci și cred că împreună cu pasiunea pe care o ai, pot face o treabă bună. Am ajuns și în biroul tău. E cozy aici. Ce implică munca unui designer? Stai aici așa bine, la căldurică, bei puțin apă, bei un ceai? Da, depinde foarte mult cu cine anume lucrăm și ce anume facem. Pentru că, la fel cum am mai menționat, ceea ce îmi place foarte mult la noi e că avem un mediu de lucru foarte dinamic
Și, de exemplu, dacă lucrăm cu echipa de marketing, trebuie să realizăm materiale pentru promovarea unui job sau lucruri de genul, lucrăm cu persoana responsabilă de marketing. Așadar, ajungeți să lucrați cu diferite persoane în funcție de direcția proiectului. Dacă avem un client încă de la începutul proiectului, luăm legătura cu el, vrem să obținem feedback, vrem să-i spunem cum am înțeles noi ceea ce vrea el să facă, să vedem dacă ideea pe care o avea el la început corespunde cu ceea ce am reușit noi să facem pe partea de design și așa mai departe. Adică avem foarte mult dinamism și tocmai de asta. Cum păstrați pasul cu lucrurile noi, cu trendul? Trebuie să fim mereu în temă, tocmai de asta în ultima perioadă și în timpul liber și acasă și la birou încercăm să experimentăm cât mai mult cu soluții noi. Vrem să găsim mereu cele mai bune modalități prin care noi să ne facem munca mai bine, mai rapid, să avem o eficiență crescută. Acum recent am abordat tot felul de tool-uri în care implică, putem să avem implicații atât pe clienți cât și pe developeri, să comunicăm și să colaborăm toți în același loc, ceea ce este foarte bine. Adică noi vrem să avem cele mai bune metode prin care ne facem munca și să fim cât mai eficienți. Deci cumva creativitatea nu e chiar totul, dar totuși cât de importantă e? Are și ea aportul ei, pentru că atunci când vine vorba de un proiect, trebuie să venim cu diferite propuneri de design, trebuie să avem anumite abordări asupra aceluiași concept și joacă un rol foarte important și creativitatea, bineînțeles. Cum o păstrezi vie? Discutam și mai devreme, încercăm să avem activități, adică cel puțin eu încerc să am activități fizice, să ies în natură, să călătoresc cât de mult pot. Cu siguranță ai lucrat la multe proiecte. Pentru tine, care ar fi, să zic așa, unul care ți-a rămas în minte? Nu știu dacă aș putea să aleg chiar unul. Mai multe atunci. Da. De-ar fi să aleg câteva, probabil ce țin minte și mi-au rămas întipărite sunt proiectele cele mai complexe și cele mai dificile în același timp, pentru că au fost o provocare să le duc la capăt. Unul dintre ele poate ar fi proiectul StatSports, cel în care sportivii sunt monitorizați cu un dispozitiv și văd felul în care au jucat, felul în care s-au antrenat și așa mai departe. Și probabil că lucrezi și altfel la proiectul respectiv când știi că probabil Messi sau cine știe ce alt fotbalist va vedea într-o bună zi ceea ce ai lucrat tu. Ceea ce ai făcut. Da. Cu siguranță ajungi să faci și lucruri pe cont propriu. Ce anume? Sincer să fiu, în ultima perioadă nu pot spune că am avut atât de multe proiecte pe plan personal. Acum recent am început să lucrăm împreună cu colegii din departamentul de design pe un proiect care sperăm noi să-l ducem la capăt cu succes și anume o să fie un podcast, pentru că toți sunt în vogă în ultima perioadă. Pe final, dacă este să te gândești la o recomandare pentru cei care își doresc să o apuce în direcția aceasta a designului. Cred că dacă iau combinația de pasiune și perseverență, cred că pot atinge cam orice își doresc. În ce proporții sau diferă? Cred că nu sunt proporții fixe. Ele sunt foarte variabile în funcție de perioada în care te afli și cum te simți. Ce vrei să faci. Mi-a făcut plăcere. Și mie la fel. Spor în toate și mulțumesc în tare mult. creativitate. Mulțumesc, la fel.